treceți și poezii. Ia să vedem cine știe despre moșu o poezie. Cine știe? Ana, hai frunza. Ne așezăm. Mult iubit, Macrator, moșul drag, moșul drag, moșul bun, îl aduce bucurii. Îl aduce tare, frumos, iubit. iubit ca mine. Hai, tare. Facem o sărbare Pentru mic, și pentru mare. bravo! Toma, Toma. Să zici tare, bine? Tare. Cine vine, cine vine, la Tare. Cine? Cine bate? Bate timpul și cădii. Cine bate copii? Bravo! Cine microfonul? Bravo! Și ne ridicăm să cântăm tare, să ne audă moșul. Moșul cred că e pe aici, trebuie să ne audă. Haideți, toți copilașii. Încărcat, 2, 3 și încărcat cu coșuri pline. Cine vine? Cine vine? La ferestrele înghețate. Cine bate? Cine bate? Bradul prin tale. Cine l-a adus copii? O păpușă sau o carte? Cine bate? Cine împarte? Doar o vorbă albă mare. Cine are? Cine are? Și căciulă și toiac. Moș Crăciun cel bun și drag. Bravo! David, hai la David! Hai, David, zi, Moș Crăciun, tare! Tare, să te audă moșul, zi. Moș Crăciun e... E moșul ce aduce de Crăciun, tare, ca de fiecare dată. Ce? Spune tare, ce să-ți aducă? Tare, spune, strigă tare. Jup? Pre? Preferată! Roberta? Haide să ce ia microfonul și așteuți acolo la Păi mama. tare, Roberta, că ești fată mare, zi. Moș Crăciun o Ce bun și... aducă astăzi multe lucrării, dar noi știm cu tot să-i spunem cântece și poezii. Bravo! Și acum o să cântăm. Uite ce facem noi cu brăduțul, cântăm acum. Bine? Hai să tragem un pic așa, stația. Acum facem un cerc mare. Facem cercul, Andrei. Prinde-te de mânuță, Isabela. Așa, mare cercul. Gata, copilașii? Bra, 2, 3 și Bradul, brăduțul, colo în pădure sus.
plecăm acolo spre mama. Ne aplecăm și mergem la scăunele fuga cu buța. Ne ducem pe scăune, Matei, unde e locul tău? Uite, acolo. Gata! Și acum cine vine la microfon? Haide, Emma. Emma. Tare, Emma! Hai că te aude moșul, zi! Tare, tare! Iată-te! Becăr. Tare! Becăr. Scoasă, Tare! plin copernioare și în iată un moșcar dă Crăciun celor și dragi. Iulia? Mami! Mami se uită la noi! Le ies zucării! Car cu zucării! Oale prasinus! Tu de toate le-ai adus! Drag mie să-ți mulțumesc! Toți copiii te iubesc! Bravo! Paula? Ai văzut ce tare a zis Iulia? Și tu așa tare, bine? Ia microfonul repede. Tare, moș, Cătun! moș, Cătun! iau și Eu te vată pun! sunt. Fericită, dar nu mică, am o fată ce mă mică și mai am și o bunică. Bravo! Ne ridicăm în picioare și sare să ne audă moșul. 2, 3 și... Știi, dragă Moș Crăciun, ce aș vrea să-ți spun, că sunt copil cu minte, hărnicut și bun. Tu fii cu daruri multe la copiii toți, iar eu te rog pe tine, adu dacă poți. Ce să aducă moșul? Bunicuței, niște aici poarta, ochelari și bunicul papuci. Pentru mama nu uita și lui tata Niște nuci! Bravo! Cine urmează? Matei, hai repede! Și zi tare, tare, hai! Hai fugă! Zi tare, tare! Îl rog, zi tare! Hai că așa frumos ai spus astăzi. Tare, Hai, mă. tare! Îl rog pe moș Crăciun. Hai că să te audă moșul! Și pe tine. Să-ți aducă așa. Bravo! Să-i aducă și pe tine. Bravo! Hai să spui foarte frumos. Matei, Și acum ne ridicăm în picioare și spunem toți împreună ce se întâmplă în noaptea de ajun. 1, 2, 3 și în noaptea de ajun, când vine Moș Crăciun, noi știm, ce știm? Că s-a născut Iisus! Bravo! Astăzi s-a născut Hristos, Mesia cel luminos. Lăudați și cântați și vă bucurați. Mintitel în fășețel, în scutec de bunăce. Lăudați și cântați și vă bucurați. Vântul bate, nu-ți bate, ia-o aninge, nu-l atinge. Lăudați
în casă. Hai să zicem, spune. În casă, zi tare. În casă e egal, ține cu microfonul că te filmează, acum o să te vezi la televizor. Zi tare. În casă, uite acolo, unde e mama? Uite, spune-i lui mama, spune. În casă e egal. Zice Ștefania, hai că zice Ștefania. Ștefania, spune tu poezia. Hai că uite, o să vă vede moșul și nu vă mai dă daruri. Și tare, te așteptăm. Dacă le răbdare, Dragul. noi tu mă căciu, să noapte la fiecare, Tot ce bun. și acum zice și Maria, în casă, e Stefania. Iar noi te moștră. Doar pe tine. hai mă să ne iubi. Bravo! Iris, vine Iris. Haide Iris. Zi tare. La ferzile, fite, vânturi, vicălite. Moș? Moș Crăciun a sosit, să-i punem bun venit. Ne ridicăm acum toți copilașii sus și zicem tare, uitați aici ai brăduțul, hai să-i zicem lui Moșu, că i-am pregătit și brăduțul, cum zice? Brad, toți, 2, 3 și brad, de noi, Moș Crăciun! Moș Crăciun! Bine! Ai venit! uite așa facem, bine ai venit. Păi poate ne aude și vine, să ne mai uităm acolo, că precis pe acolo vine moșul. Deci repede, pe Stăunești, acolo ne uităm la ușa aceea, că pe acolo trebuie să vină moșul. Da, da. Acum urmează cine vine să zică poezia. Da, lasă. Golea Ștefania! Golea Ștefania. Hai să dă cubuța. Lasă pe Golea Ștefania. Dă-le aici, Anca, dă-le. Zi tare, Golea Ștefania. Zi tare, uite-te aici la tata acolo și zi. Zi. Copii. Copii. Primiți pe Moș Crăciun voios. Crăciunul. Crăciunul vine, iar sus se pune bucării Și nuci. și nuci și pere aurii pentru copii. Bravo! Aplaude-te! Bravo! Ce frumos ai zis! Pune microfonul jos și ne ridicăm în picioare să mai cântăm, că doar vine. Ne uităm toți la ușă acolo, că pe acolo vine moșul și cântăm tare, tare. A venit, 2, 3 și... A venit, a venit, Moș Crăciun cel mult dorit, are unde să dăruiți darurile lui și mi-a dat, tot ce însă a luat e ura cu copiii.
Bravo! Isabela, Isa, ia cu microfonul. Și spui tare. Bine. El mi-a dat tare. Și mi-a dat tot ce însa. El mi-a dat și mi-a iepuraș, Ochi, și păpuș cu rochii. Noi! Noi! Bravo! Maia! Scuza la păiune! Dacă voi nu ascultați de Maia, moșul se supără. Uite bine, Moș Crăciun, auziți clopoțelul lui. Ascultăm pe Maia, să o ascultăm pe Maia și să ne uităm la ușă acolo când vine moșul. Hai, Maia, zi tare! Tare, Maia! Da? Te-am așteptat tare să te audă moșul de acolo. Tare. Dacă vrei să ascult. Despre... Ce să zice? Aici. Știm că ești pus mie bunii. Tare. Vii, mai strig o dată să audă moșul. Încărcat să vină moșul. Bravo. Apleacă-te. Bravo. Dar facem un las. Și acum ne ridicăm și ne așezăm încet din nou. Haideți, tragem cablurile. Hai, mami. Încet, mare cercu, hai prindeți-vă de mânuță. Și Anastasia, așa, să facem coroana. Coroana mare, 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 mare. Voi nu vreți la coroană, la dans, să dansăm. Cine se ceartă? Stai că dansăm. Mare cercu aici, așa, după ani veniți aici. Matei, ia de mânuță. Și acum pe burtică. Acum ne punem pe burtă, jos, pe burtică. Așa. Pune muzica. Uite așa că Mai tare. Și plecăm. Darul pentru toți, tot ce ne-am dorit, anul viitor, iarăși va veni, dar până atunci, tare mult va fi. Zurgălăi, zurgălăi, vesel zurgălăi, se audă prin zâmbiri, peste munți și băi. Hei, vine iar și la noi, moșul bun și gând, să cântăm, să dansăm pentru Moș Crăciun. Așezăm jos pe burtică. Tare. Pune muzica. Tare. Ce se aude?
Bine v-am găsit și am auzit că toți copiii au fost cu mine. Toți. E adevărat? Toți au fost cu mine. Ați fost cu mine? Da! Atunci moșul vă va răsplăti cu cât un cadou. Suflet de copil, prin ce colț te-ai destăptit? Ești lada cu păpuși, ori ascuns pe după uși. Numai aia, băi, ce da,
nici vopsile noi în dar. Sureți cu nas de pluș și căței cu ochi de tuș. Nu-ți alungă lacrima, nu-ți mângâie inima. De ce nu știi un copil din nou să fii? Suflet de copil, unde-i ziua de april? De cor de liliac peste crengi cu sucul alb. Inima uite dirins, azi o crezi, mâine n-o crezi. Ea se-ți bate zmeu în vânt, fluturată de-un cuvânt. Ea largă-n călișei, cu alai de fuligei. Când iubirea ți-a zâmbit, jocul s-a și isprăvit. Suflet, suflet de copil, hai înapoi, tic-tic, tic-tic, în albumul cel cu poze, unde visele-s doar roze, unde nu știi ce e teama și totuși spune mama, unde plânsul are leac și suspinele limitac. Soare ierburi cai pe față, zâmbetul ție azi de gheață, liniștea ți-ai pierdut, nu mai ești al început. Suflet, suflet de copil, prin ce colț te-ai dus tiptil? Sufletând, de ce nu știi un copil din nou să fii? Suflet de copil, prin ce colț te-ai dus tiptil? Ești în lada cu păpuș, ori ascuns pe după uși? Sufletul, de ce nu știi un copil din nou să fii? Seara e un stringar, se plimbă pe trotuar, trece fără habar seara. Când străzile s-aprind, parcă o auzi șoptind, ce gânduri te cuprind seara. Ce gânduri ne-ai ascuns, dacă nu-ți înspălac, mă-ntunec și mă fac seară. Te-am așteptat, i-am zis, știam că te-a trimis o stea ce mi-a promis seara. Ziua ce mi-am dorit, seara s-a împlinit și iubirea întâia oară a venit pe drum de seară. Da, seara e așa ce mi-a ieșit în drum și-s norocos acum seara. Tristețe te-am uitat, ce-a fost întunecat, seara s-a luminat seara. Ziua ce mi-am dorit, seara s-a împlinit și iubirea întâia oară a venit pe drum de seară. Da, da, da. Seara e un coșar ce mi-a ieșit în drum și-s norocos acum seara. Tristețe te-am uitat, ce-a fost întunecat, seara s-a luminat seara. Da,
dau și rog, este albastru și azul, mai văd Maria. Puntează cu al tău foc, soare, soare, ce întregătoare vai tremurilor. A venit Moș Crăciun cel mult iubit, are în vesaga lui darurile pomului și mi-a dat în vesaga lui iepuraș cu ochiori și păpuși cu rochilori. Mulțumim! Acum ați fost niște artiști grozavi. Și cântăm la mulți ani moșul să mai vină și la anul. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani, cine să trăiască, cine să trăiască. Și voi cântați, că nu mai vine moș la anul, nu mai vine. Nu știi? Hai să zic acum. Nu vrei și noi, doamnelor, poze cu moșul. Moșule, de atâta emoție, o fetiță a uitat să vă spună poezia. Vorbește? Așa. Acum e Caterina. Zi tare. Stai să fac poze, nu un pic. Darurile lângă braț. Bravo, Caterina. Auzi, spune și pe certă, spune și pe acolo. Anastasia? Hai, Anastasia, ne spune și ceva. Uite aici, dar te întorci invers. Întoarce-te, așa. Vreau să zică și ea ceva. Spune, Moș Crăciun, te iubim. Asta îmi place microfonul, tot ce-am microfonul. Bravo! Bravo! Gata, mulțumim, Moșa! Copii, mă bucur că ați fost cuvinți și vă promit că la anul o să fie și zăpadă. Bine, am bucurat! Vrem zăpadă! Da! Moșul vă dorește tuturor sărbători fericite, multă sănătate și să ne vedem și la anul.